Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată avem etalare generală pe zodii și în acest videoclip avem zodii de apă și zodii de pământ, adică prima ceașcă voi spune despre zodiile de apă și în a doua ceașcă voi spune pentru zodiile de pământ. Da, și pentru celelalte zodii voi face la fel. Bun. Dar voi începe cu zodiile de apă, bineînțeles. Și voi spune în felul următor. În primul rând, văd că aici voi sunteți persoane care așteptați niște vești, dar de undeva de la depărtare. Așteptați, nu știu, este ceva, când zic mă refer la depărtare, mă refer la faptul că e vorba de un avion, adică este probabil că sunt niște vești sau așteptați o persoană de peste mări și țări, cine știe. Mai avem aici faptul că avem inițiala L, inițiala V. Bineînțeles că pe parcurs probabil că mai întâlnim și alte inițiale, dar momentan le aveam pe acestea. Aceste vești, să știți că vin înspre voi. Nu are sens să mai stați supărate, îngândurate, pentru că veștile, chiar dacă poate în unele situații au întârziat puțin, totuși vor veni. Dacă așteptați ca cineva să-și ceară scuze, iertare și așa mai departe, poate că voi nu sunteți o persoană din zodia Pești, poate voi sunteți o altă zodie, cei care urmăriți acest videoclip, dar poate vreți să știți cum evoluează viața sau ce va face persoana dintr-o... Nu știu de ce mă refer la zodia Pești, aici mă refer de fapt zodii de apă, dar nu știu de ce îmi vine să zic zodia Pești. Da, deci este ceva... Poate că sunteți mai multe persoane din zodia Pești care vă uitați la acest videoclip sau așteptați, așa cum spuneam, un mesaj, o veste de la o persoană din zodia Pești sau vă interesează o persoană din zodia Pești, nu știu de ce, dar cred că zodia Pești pentru voi are o anumită însemnătate. Și da, într-adevăr, pentru voi aici zodiile de apă, dacă așteptați cineva să-și ceară scuze, să-și ceară iertare, să știți că își va cere și aceste iertări, această scuze sau nu știu, în funcție de fiecare ce așteaptă de la cealaltă persoană, va veni între 1 și 8 puncte, ceea ce înseamnă că poate să fie într-o oră, într-o zi, într-o săptămână sau poate chiar 8 maxim. Dar ideea este că în mare majoritatea timpului aici lucrurile se întâmplă într-o săptămână. Dar eu am mai spus și mă repet, depinde de energia fiecărei persoane în parte, pentru că nu toate persoanele avem aceeași energie. Da, lucrurile la voi încep să se limpezească, să se clarifice. N-ar fi nimic exclus aici ca o parte dintre voi să aflați că sunteți însărcinată sau să aflați despre o altă sarcină a unei altei persoane sau să vă treziți cu o responsabilitate în plus, dar nu neapărat, pentru că nu în toate cazurile ține de o sarcină în sens de copil, poate să fie, nu știu, ceva în plus, poate la locul de muncă sau din alt punct de vedere sau poate că, nu știu, cineva din familie are nevoie de ajutorul vostru și atunci urmează o perioadă în care ajutați persoana respectivă, da? Deci se poate întâmpla și o astfel de situație. Așa cum mai văd aici, văd că vă gândiți la un drum lung, poate că vă gândiți să plecați voi la drumul ăsta. Aici mai avem inițiala R și F, dar avem și cifra 5. Poate că voi așteptați să plecați la acest drum peste 5 puncte sau poate peste 5 puncte de când vedeți acest videoclip, aflați că urmează să mergeți undeva, într-o delegație
sau poate că mergeți la persoana iubită, sau poate persoana iubită vine la voi, da? Dar ideea este că veți face un drum la distanță. Atenție doar la cele care sunteți un pic puse pe ceartă în perioada imediat următoare, pentru că chiar dacă sunteți căsătorită cu cealaltă persoană, este posibil ca să vă treacă prin minte ideea de un divorț. Asta nu înseamnă că neapărat se și întâmplă acel divorț, dar trece așa pe la ureche acea idee. După care, bineînțeles că lucrurile vor reveni la normal. Sau poate că în această perioadă lucrurile pentru voi sunt un pic mai reci, sunt un pic mai tensionate, pentru că văd că vă faceți foarte multe griji, văd că vă faceți foarte multe gânduri negre. Nu neapărat că se întâmplă ceva negativ în viața voastră atât de dramatic, cât voi sunteți cu gânduri negre, în sensul dacă mă înșală, dacă nu mai vine acasă, dacă m-a uitat, dacă nu-l interesează, dacă nu știu ce. Lăsați acel dacă, pentru că nu este cazul în acest moment. O să mai faceți și niște drumuri scurte și la fel, dacă știți că aveți de făcut niște drumuri scurte, nu știu, să mergeți într-o altă localitate, să rezolvați niște probleme cu acte și așa mai departe, încercați să mergeți cu gânduri pozitive, liniștiți și așa mai departe, pentru că lucrurile se vor rezolva. Chiar dacă nu se rezolvă pentru toată lumea în prima zi când mergeți să rezolvați problema și sunt mici întârzieri, dar asta nu înseamnă că nu se rezolvă problemele care sunt. Da? Deci toate problemele vi se rezolvă și vi se rezolvă într-un mod destul de bun, frumos, plăcut și așa mai departe. Dar pentru rezolvarea acestor probleme, unii dintre voi este posibil să trebuiască să faceți 3 drumuri. Da? Adică, de exemplu, prima dată te duci și faci cererea că vrei tu să ți se eliberezi o adeverință, a doua oară te duci și sesizezi că lipsește o semnătură, iar abia a treia oară primești adeverința respectivă. Sau poate că dacă ești chemat la un tribunal, problemele se rezolvă peste, ai de făcut aceste 3 drumuri pentru a se soluționa problema. Da? Deci, indiferent de ce problemă, în ce sens, în ce domeniu aveți de rezolvat, se rezolvă trebuie să faceți 3 drumuri. Adică, dacă aveți anumite probleme de sănătate, prima dată te duci la o consultație, după aia te trimite doctorul la analize, după aia când te duci cu rezultatul de la analize, îți dă și tratamentul adecvat. Da? Dar asta înseamnă 3 drumuri. Bun. Acum, e clar, nu pentru toată lumea e vorba de sănătate, nu pentru fiecare e în funcție de necesitățile fiecăruia și în funcție de cu ce se confruntă fiecare persoană. Aici este posibil ca să aveți de-a face sau să aveți o prietenă, o mamă, o soră, o persoană brunetă, dar poate să fie mai tânără decât voi sau poate că de o vârstă apropiată, de asta poate să fie și mamă, în sensul că nu este o diferență atât de mare de vârstă, că sunt și mame care au făcut copil de la 15 ani în sus, 18 ani, da? La asta mă refer. Bun. Ideea este că această persoană este o persoană prietenoasă pentru voi. Poate, cine știe, poate chiar este fiica voastră, da? În unele situații. Dar ideea este că această persoană vine cu vești bune înspre voi. Această persoană poate într-adevăr să aibă inițiala F, dar în cazul în care nu are inițiala F, ideea este că peste 4 puncte s-ar putea să vină la voi și să vă spună, uite, mi-am găsit iubirea vieții, am găsit persoana care mă poate ajuta la examen, am găsit persoana care mă poate îndruma, am găsit persoana într-un anumit domeniu, da? Acolo unde voi nu puteți să ajutați. Am găsit persoana care să facă nu știu ce. Ideea este că persoana respectivă este o persoană cornută, Berbec, Taur sau Capricorn, dar ideea este că această persoană are foarte multe idei în cap, însă nu știe cum să le pună în aplicare. Dar
ușor, ușor, treptat, treptat, da, vă poate ajuta să duceți la bun sfârșit ceea ce vă interesează. Chiar dacă la început pare persoana cu rezolvarea tuturor problemelor, da, într-adevăr, de rezolvat le rezolvă, dar puțin mai greuț, adică nu vine cu rezolvarea din prima. Cum i-ați spus voi problema, acum gata, a zis am găsit rezolvarea. Nu, poate să zică ok, ne gândim, vedem, discutăm, da, și după vedem exact ce se întâmplă. Deci pentru că această persoană are nevoie să gândească puțin lucrurile, cu toate că este o persoană destul de impulsivă și uneori, chiar dacă este o persoană impulsivă, uneori pare destul de rece și veți avea impresia că chiar dacă a promis că vă ajută, nu vă ajută. Bun. Alte lucruri care pot să le mai spun în această ceașcă este că văd că stați cu cineva spate în spate, înainte erați foarte buni prieteni, dar acum văd că stați spate în spate. Bineînțeles că fiecare vă gândiți unul la celălalt. Aici cred că vorbim despre o femeie și un bărbat. Poate să fie vorba de iubit, da, să fiți iubiți cu această persoană, sau poate de prieteni, cine știe, dar vorbim despre un bărbat și o femeie, da, nu despre două persoane de sex opus. Stați spate în spate în acest moment, dar ambii vă gândiți unul la celălalt, ambii vă gândiți ce s-a întâmplat. Poate locuiți într-un oraș sau o țară cu inițiala A sau H sau chiar P, sau intenționați totuși să vă întâlniți cu această persoană într-o țară cu aceste inițiale sau într-un oraș cu aceste inițiale, cine știe, ca să discutați și să vedeți exact ce puteți rezolva. Ideea este că dacă faceți acest pas pentru rezolvarea problemelor, să știți că veți avea reușită. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la Zodia Pești, și voi trece la cei din zodie de pământ, așa cum am spus. Păi, la cei din zodie de pământ văd că aici avem inițiala C, L, J, R. Avem și aici un F, bineînțeles, la fel ca și la cealaltă variantă, chiar dacă acolo am vorbit despre persoane din zodii de apă și aici despre persoane din zodii de pământ. Bun. La voi aici lucrurile, văd că vă complicați cumva viața singur, nu știu de ce, dar pentru că văd că la voi lucrurile pe undeva ar decurge, dacă voi ați lăsa lucrurile să decurgă în mod normal, în mod așa cum trebuie să decurgă ele, lucrurile ar merge într-o direcție pozitivă, dar cumva voi le forțați. În sensul că dacă aveți de învățat și învățați pentru un examen, și îi spuneți unei persoane că aveți examen, că vă pregătiți pentru examenul respectiv, probabil că persoana respectivă are încredere în voi și zice, da, știu că tu ești pregătit pentru examenul respectiv și știu că vei reuși și îl vei lua. Da? Voi nu, voi începeți și vă faceți tot felul de gânduri negre și vă apucă emoțiile și vă apucă transpirațiile și vă apucă toate alea și imediat începeți să gândiți, nu cred eu că iau examenul, nu cred eu că fac cutare, nu cred eu că reușesc, nu cred eu, da? Și mergeți cu un vibe din ăsta negativ la examen, cu toate că acest examen pentru voi, eu zic examen, pentru o parte dintre voi poate să fie examen, pentru o parte dintre voi poate să fie interviu, pentru o parte dintre voi poate să fie nu știu, un nou contract, un nou proiect, poate să fie orice de această natură, da? Chiar și la medic dacă mergeți, dar pentru că vă doare capul, gata, aveți impresia că cine știe ce aveți la cap, da? Și dacă vă duceți la medic, vă e frică că vă descoperă că cine știe ce aveți. Nu aveți nimic grav, gravitatea e creată de voi, ideea este că trebuie să aveți mai multă încredere în persoanele din jurul vostru atunci când încearcă să vă spună sau să vă atragă atenția într-o anumită situație. Pentru că, într-adevăr, aveți persoane lângă voi care încearcă să vă încurajeze, care încearcă să vă spună realitatea, dar cumva voi sunteți persoane care o vedeți numai pe a voastră. Adică dacă voi vedeți că cerul e senin, afară poate să ploaie cu găleata, dacă voi toți vedeți că e senin și invers. Știi, dacă plouă cu găleata, voi vedeți că cerul e senin și soarele pe cer. Și degeaba încearcă cineva să spună, nu ieși afară pe ușă că te uzi, că tu o ții pe a ta.
Este bine să cumva să mai și lăsați și după ceilalți ca lucrurile să meargă într-o direcție destul de pozitivă, pentru că, da, într-adevăr, aveți și urcușuri și coborâșuri, nimic de zis, dar chiar la voi știți cum e situația. Se vă poate întâmpla, așa cum pentru că am început să spun de examen și am dat un exemplu de examen, voi sunteți ceva de genul, dacă mă duc la examen și îl pic, a doua oară nu-l mai dau. Dar voi nu, ceea ce nu știți voi, este faptul că ați dat prima dată examen, chiar dacă l-ați picat. Nu le-ați picat neapărat că n-ați fost pregătiți, ci l-ați picat pentru că poate că ați vrut totuși să copiați, poate ați vrut totuși să vedeți dacă merge și vă inspirați din altă parte și îl picați pur și simplu din prostie, nu pentru că nu sunteți pregătiți. Dar a doua oară când mergeți pe ce învățați voi și luați examenul fără niciun fel de problemă. Deci aici au un pic de atenție. Chiar dacă mergeți la un interviu și stați de vorbă acolo cu alte persoane care sunt la interviu respectiv, încercați să nu vă luați în totalitate după răspunsurile persoanelor respective, pentru că nu întotdeauna se potrivesc. Nu întotdeauna sunt răspunsurile potrivite pentru voi. Da? Deci un pic de atenție din punctul ăsta de vedere. Din punct de vedere financiar, văd că stați destul de bine, însă trebuie să aveți un pic de atenție la cheltuieli. De ce? Pentru că urmează, se pare, o perioadă pentru voi în care veți avea nevoie de economiile voastre. Iar dacă acum cheltuiți acele economii, după e clar că aveți probleme din acest punct de vedere. Deci de asta vă spun, puțin de atenție, pentru că peste 5 puncte, care pot fi 5 ore de când vedeți acest videoclip, 5 zile, da, pot interveni tot felul de lucruri. Nu neapărat că aveți voi nevoie de acești bani, dar se poate întâmpla o rudă sau cineva apropiat vouă să aibă nevoie. Da, și să vă ceară, să vă spună, uite, dăm și mie împrumut 10 lei că astăzi nu am bani de pâine sau ceva de acest gen, da? Dar voi să spuneți, păi eu am terminat banii că am făcut nu știu ce. Și după aia să vă pară rău că nu puteți ajuta persoana respectiv, da? Deci un pic de grijă, pentru că așa cum am spus, după s-ar putea să aveți păreri de rău că ați cheltuit acei bani. Sau s-ar putea să cheltuiești banii, dar să nu ții cont că ai de plătit o rată la bancă. Să-ți aduci aminte pentru rata de la bancă abia după. Și să-ți dai seama, păi eu de ce am cheltuit banii aia, că ăia erau banii pentru rata de la bancă. Da? Și după să vină scadența și tu să nu ai bani. Se poate întâmpla și o astfel de situație. De asta vă spun, puțină cumpătare, pentru că dacă veți avea puțină cumpătare, lucrurile vor merge în direcția pozitivă. Nu vă culcați pe ideea că dacă cheltuiți astăzi banii, peste 5 zile primiți salariul și acoperiți dauna, pentru că e posibil să intervină mici schimbări, da? Mici întârzieri și să nu mai puteți onora acea scadență. Bun. Da, aici este cifra 5, care pentru voi este destul de importantă. Îs acele schimbări, cum ziceam. Poate să vă schimbe, poate să fie doar o schimbare de dispoziție, poate să fie o schimbare de zi, poate să fie orice. Într-adevăr, aveți o persoană, eu zic că de sex masculin, care cumva vine înspre voi cu poftă de ceartă și n-ar fi nimic exclus aici, chiar să vă îmbrâncească. Pentru foarte mare, eu sper să fie foarte mare, pentru foarte mare parte dintre voi, ceea ce urmează să vă spun, însă este clar că nu se poate pentru toată lumea, însă ceea ce vreau să spun este în felul următor, că peste, la fel, 5 puncte, așa cum am zis, 5 puncte pot să fie pentru o parte pozitive, pentru o parte negative, dar ideea este că pentru măcar 1, 2, 3 până la 5 persoane urmează o cerere în căsătorie și n-ar fi nimic exclus ca această cerere în căsătorie să fie undeva unde este un turn, da? Cum este la Paris sau cum este turnul din Pisa sau cum este, nu știu, poate chiar Arcul de Triunf din București, cine știe, nu știu, dar un astfel de turn, de clădire înaltă,
unde vi se va face poate o cerere în căsătorie sau o declarație de dragoste sau ceva de această natură, dar oricum este ceva pozitiv. Se poate întâmpla pentru, așa cum am spus, o parte dintre voi această cerere să fie de la o persoană cu inițiala L sau voi să fiți cu inițiala L și vouă să vi se facă o astfel de cerere. Da, văd că aveți și un drum lung de făcut, un drum lung, dar ideea este că este un drum plin de bucurie și acest drum lung poate să fie vorba despre acea cerere în căsătorie pe care am spus sau pentru acea declarație de dragoste sau, de ce nu, poate pentru un contract în afaceri, pentru un loc de muncă, da, pentru fiecare dintre voi este altceva. Ce mai văd aici este faptul că la finalul acestui drum este posibil să vă întâlniți inclusiv cu o persoană cu inițiala D, dar este o persoană care vă face plăcere, bucurie, o persoană cu care vă place să stați, să glumiți, să vorbiți și așa mai departe. Da, deci sunt lucruri destul de pozitive și pentru voi, cei de la zodiile de Pământ. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!